Scoal mă, fată de aceea, așa, scoal de aceea că vine rău, scoal de aceea, hai, sus, ia. Doamne, dacă vine că... Fata, încarcă-te, fata, încarcă-te. Ia. Nu, nici nu, orice faci. Stai până de bun. La lume că la fort. Și atunci, de ce nu te ajută? Ia cum se bate. Păi stai de oră stai de oră, ce mai de necăciu atâta? Că te ia norul de ăsta mai de acolo. Bă, tu ce te-auzi, Marci? Ce mă doare în cur de ei? Nu-i doare! Nu-i doare! De tine doare! Ce e?